Ce cadru am. Pe bune. Super cadru. Plec de jos și mă învârt în jurul mașinii. Ea e goală, în față. Demență. Demență. Am eu benzină? Nu, nu știu de la ce. Stai, treci tu în față. Ana, treci în față. Că stricăm toată chestia. Hai până asta. Iată. Hap. Nu cred. Dar mie îmi place că mergem de parcă am avea o țintă. Chiar și în joc e trist, uite, plouă afară, noi n-avem arme. Dacia. Luăm Dacia? Da, că nu prea avem gaz. Ok. Altceva, mă, altceva. Te conduci tu? Așa, mă. Stai să iau din iarbă așa. Vam. Și ne oprim în cerc? Ne oprim la casele astea? Aici, dar repede. Ok. Encoder tot, na? Dă-te la el. Păi uite aici, Ana, aici, mă, aici, în camera asta. M16. Bă, a venit o mașină. Da, a venit o mașină. În gloanțe, mai sunt și dezbrăcată, mă, să-i fac cu mână. Ai gloanțe? N-ai? N-ai gloanțe? La M4 nu. Hai că-ți dă cam 60. Care sunt? 5-6 mi se pare. Da. Da, mersi. Da, cu plăcere. Cam pe toate. Da? Așa am făcut? Da, ți le-am dat pe tot. Asta e. Hai, mămin, cască? Păi, dar vreau cască. Cum Cască tu. Haide tu. Ia uite-o, mă. Ba, da. Alunecă mașina? Ce se face? Un drifter. Mamă. Mașină în stânga. Să-mi bag picioarele. Și intrăm în zona roșie. Zona în care o să bubuim toți acum. Țineți-vă bine. Cel mai bine a făcut. Vis. Mai dă o dată în el, că păi nu e vis, mă, să ne bubuie pe noi bombele acum. Da, hai. Ce are? Dar-i ține mâna pe ceafă, știi? Hai. Mersi frumos, oro. Da, am rămas cu jumătate HP. De ce? Sări și eu, dar și așa murim. Ia uite un cat. Nu, n-are cum să dea. Nu, mă. Nu murim. Suntem aproape. E bine, Hunter, ține-o așa că e bine. Vorbești, mă, greu de ucis 6. N-are cum, n-au cum. Aia, și ieșim acum imediat, dacă ne-o dă acum e ca la proști. Da, exact acum când ieșim ne-o dă în cap, ia să vezi. Nu, ala a fost. Oh. Hunter, dacă o iei la vale cu Dacia asta, praf ne facem. Nu, e bine, e sub control, eu nu am simțit nicio clipă în nesiguranță aici. Pe bune. Ia să vedem, avem prietenași aici? Nu. Nimic. Muniția îmi trebuie, nu-mi trebuie arma, o am. Da, eu am 90 de glanțe. Ok, thank you very much. Nu, pă, de fapt NPC. Unde ești? Nu face asta. Nu știu de ce am cântat. Puteam să zic, nu face asta, da. Nu, pățesc și eu așa și eu nu știm că n-avem voce. Da. Am găsit gaz de mașină. E vorba? Nu e vorba de voce până la urmă, dacă sufletul tău cântă, știi cum e. Corect, îți vine să nu poți Corect, ține în da, tine. exact. Eu zic mai bine să nu mai cântați. Băi, păcat, a durut asta, în fine. Ce facem? Să mă auziți voi pe mine cum cânt. Eu chiar sunt curios și eu chiar o să te sprijin în acest drum. Adică nu... Da, pe bune. Adică eu la modul a nevoie de un fan, sunt acolo. Dacă zgârie urechile?
Cred că exagerezi tu. Am gaz, am găsit gaz. Dar nu ne mai trebuie încă, dar suntem în cerc. Oarecum. Ia nevoie de glanții. Hai în Dacia și să te iei mai repede aici. Hai Hai. că cobor acum. Repede? Uite aici, mă, băi. Level 2, lua. Și medic, uite aici. Ia ăsta. Și eu medikit, că n-am. Cum mă, că e plin ăsta de bunătăți. Eu ți-am zis că trebuie să mai treci pe unde se duce. A lăsat medikituri în spate. O vestă. Dați-mi un Este medikit. aici, în asta. De unde? Uite aici, level 2. Uite, Ana, aici. Aici, jos, ăla e. Cum a sunat? Ana, Da. jos. Dar s-a înțepenit cu curul mare. L-a luat și pe ăsta. Mă. Îi trag un glonț în cap. Asta e a noastră, nu? Bestia noastră, ok. A, mă, că mă omoară Trage cineva, de unde? Spate. în spate. Hai să ne urcăm, hai să mergem. Înco. Da, mersi. Dragi, A stai. murit. A murit? A murit, păi da. Stai, hai. Păi, v-am zis de o oră să mergem. Așa e. Te vezi, nici măcar n-aveai nevoie de medikituri. Oh, ne ating băieții. Și cum mergem în albastru ăla? Nu. Mi-a dat-o. Nu, și ție, băi. Stai, care e ăla de trage și apro? Sunt sus, erau sus de tot. Nu, Nu face asta. E bine. ăla verde, bă, dar n-am nimic. Ce n-ai? Nu știu, parcă n-am nimic în tău tab. Da, știi ce Ia ce zici? face? De ce aruncăm aia? Să aude, mă, că suntem aici. Doamne ferește, mă. Ia uzi, lasă-i să vină de parcă până acum eu omoram pe capete, adică asta era problema. Era la modul, da, mă, lasă-i să vină, mă, că m-am plictisit în pana mea. Da. Poate, uite, eu capul în jos. Voi sunteți ca la marginea cercului. N-are nimic. Așa ne place nouă. Tot să vindece și Ana. Nu mai vindecați, omorâți-o. Păi măcar eu am apucat să fug, tu te uitai încă după medikitul ăla, cred. Nu, eu am apucat să trag în ea. Că doar s-a bătut cu ea. Deci dacă pun ăsta pe YouTube la modul Hop așa! gameplay, știi? Nu înțelege nimeni nimic, nu înțelege nimeni despre ce e vorba în jocul ăsta. Erau niște gagii, s-au urcat într-o mașină, la un moment dat el a rămas în urmă, a murit, ea era goală, știu că asta, că mi-a rămas în cap că ea era goală, ăla cânta la un moment dat și ăsta i-a zis, wow, stop, s-au răsturnat cu mașina și au murit în flăcări. Puii mei. Am râs, dar n-am înțeles despre ce era vorba. Și încotro ăla. În partea asta. O să-i spre gaz, Voltencu. Adică unde se bată ea, care E bună asta. Pe unde o luăm? Tu poți să iei spre gaz. Tu vezi că mă urăște, uite-te la... Îl vedeți? I-am dat una. Da eu, nu cred. Fuck, intră în casă. Ana.